Salutare și astăzi suntem aici. Care a apărut acum 3 ani? Alex acum 3 ani. Radu de nou. pentru prima oară. Radu pentru prima oară. Mario pentru prima oară. Aron și el a mai fost. Andrei nu e, din păcate Andreiuță nu e. Da, mă, da. Și astăzi ei fac senzație. O să facă senzație, o să facă senzație. De data asta s-au experimentat, uitați-vă, uitați-vă, uitați-vă la el. Bomboclat! Acum Alex are și el curaj în sfârșit. Na, tot n-are curaj, Alex. Ia, e. Ia uite pe Radu, misie. Radu, uitați-vă la Radu. Mama mea, mama. Uitați, dați un like și un subscribe și activați clopoțelul. Da. Ia. Mama. Hai, Vlad, fă și tu ceva. Senzație. Stai și tu, băi. Stai și tu. Bă, Mario. Băi. Hai, Aron. Aron. Bomba clar. Aron, n-ai tupeu. N-ai tupeu. Bă, hai. Băi, ce faci, mă? Ia. Mama mea. Ce faceți, băi? Aron! Bomboclat! Mario, ia. Bă, tu ce faci? Dă-i și tu. Nu mă poate, stai că vrei așa, uite așa. Stai. Început și unul nou. Alexandru ăsta fi bine. Ia, vine după noi, Alex. 6-7. Nu-i place 6-7 lui Alex. Nu-mi place 6-7. Ce vrem din nou, că eu nu-mi luai bike-ul. Băi, nu vă mai ce uitați 6-7 lui. Ia, uitați spre Tudor. Tudor Gache. Da. Tudor zi să dea subscribe. Să dea subscribe. Ia uitați aici. Băi, zi. Mi-am luat bicicleta. Bicicleta, gata. Bine. Ștefan nu l-a arătat cum e. Bum! Așa, da. Mai du-te dată la apă acolo. Alex, băi, prietenii Alex m-a dus odată la apă, din păcate. Nu se ude. Mai dai una, hai. Bagă cât de tare poți. Bum. Ui. Bă, eu mă speriu puțin. Ia uite. Ui. Alex, din nou, hai să uite la el. Vedeți că mai alunec o dată. Să te zici. Ia, Alexuță. Ia uite, cum cade. Nimic. Michaelini Jacksalini. Nu, îl fac mai... Vladuci frigiderul. Băi, Alexini Doruci. Băi, și se bănule. Deci, o să mai vină un băiat pe nume Ștefan, care nu o să se prada prin rampe. S-a auzit el niște chestii rele de bike. Ce mai făcut, mă? Ce mai făcut? Dorat. Nu, dai! Băi, 6-7, Michael Jordan. Uitați-vă la gorila aia. Eu nu-s gorila. Nu tu, Mario. Eu nu-s gorila. Bombocla! Eu nu-s gorila. Băi, Mario, ce faci, mai Godzilla? Eu sunt Godzilla. Fai ca Godzilla. Ce? Fai ca Godzilla. Fai ca Godzilla. Godzilla. Mătă. Ia uite pe Vlad. Aron patron. Momentul de ploaie. Mama, pe unde s-a dus regele. Ce-a făcut Aron, bă? Asta sunt eu ieri, că azi a plouat și n-am mai putut să fac. Da. Ia. Eu aud, ieri am sărit. Unde era poză? Pe YouTube? Da. Tudor, gorila. Ia. Băi, gorila. Gorila, come here. Come here, goriluță. Michael Jackson. Yo. Eu fac cel mai bine mult, dar nu aici. Făi.
Moonwalk, Michael Jackson. Mama mea! Face mai bine cât tine, Alexuță? Ah, ups, am răspuns. 6-7. 6-7. Uite-ți pe Tudor. Tudor, dă-te cu bicicloiul ăsta repede. Cu barea ta. Iar lui Alex. Tudor încă nu face senzație. 6-7. Mario, uite, se stă pe telefon. Se uită la Cupa Mondială. Copilul. Să like și subscribe. Să dea 6-7. M-am promis că facem videoclip. Băi, Mario. Uite. Gadu. Gadu pe bicicletă. Ce să fie asta? 6-7. Ia, Tudor. Yo, minte gorilele ăsta. Hai. Tu, Alex. 6-7. Băi. Uitați-vă! Asta e faza. Hai, fă-o. Du și dă-te jos de aici și du-te și încolo. Mamă. Nu vă mai certați, mă, că face asta acțiune. Hai, du-te. Fii atent, 1 milion de vizionări. Du-te. Du-te. Mama mea! Și le uitați. Ce șmecher. Accident. Băi! Haideți, ultima parte, haideți să vedem. Ion, mai dă o schemă, repede. Dă-i. Ia uite. Cea mai tare! Mama mea! Bravo, e regele. Hai, mai băgăm partea asta, hai, ultima. Mama! Mamă! Uitați-vă, băi, câte facem pentru voi, doar ca să ne distrăm alături de prietenii noștri vechi. Băiatul n-a mai ajuns celălalt băiat. Am fost eu. Ia uitați, Mario. Pa!